Dar, Ce asta? cam salai, dar mă așa și dacă eu pierd, nu vedem ca. E ce că la vie din craș, joc spura, vă dau ufos, ca aia e. Ce pe vară așa că ești piec, până să-mi bălă ca corhară. Sandara te dau ca da să mergi dole pe Benderu și... Ai că de Sandara? Porque bani că nu vrei că mi-e că de Sandara. Mai așa mă fac pa. Rebecca. Zato mă fac la vrătași cu bază, dai mai rog, că bă, ca aia e o frută, vrăta nu cu. Srajrevanina, voilo naime kulanai dai kaldură de la vina. Srajrevanina, voilo naime kulanai dai kaldură de la vina. Muzica, dar de vreo. Ce cabra rodege de aia e mână cu tău. Am să sare că o șau că m-a dat la Janana parvata roșa, uai ca halagri de coia, bute palcherina. Srajrevanina, voilo naime kulanai dai kaldură de la vina. Srajrevan rohlal, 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 rohlal. Srajrevan rohlal, base ca rohlal, rohlal. Kaldură de la vina. Srajrevanina. Там не самое коши-коши, а вот так все, это магически. Он баса очень шам. Старая наша, какая это я такая. А здесь что такое карты? Da luate ca noastră zără, unul ai măta să ne zără, unde șac și unde tu să treci ai crău. Și și ai vreau, hodame ce dă-să o pasă Natalia Muciu, oi neci. Și ce ai hădări? Znači, čelake, ne daj kada je opera Guzaraku. Da, se da, că voi nu mă l-am dat, dar tu și ai eu o care a dat să zău, că n-ai mă cobrezi rău. Sai de pe varga. Ce și ai, ce și ai vreau, ce și ai, că ce ai de care dă ceau, că s-a tai fără musa, mă înțelegi. Ce ai de diferit? Ce ai de gramatcă? Ce? Nu pare. Ce mai zis ai de până de până? Nata mă de ta rugin de ce nu află. Dinamo, bă. E? Era, zanaore și cu mantina, nu ce dă zălcanai, că ce dă stările ca... Porque câmbăsa să ne da câmbăsa, cum la că câmbăsa că ha-ha-ha. Dar ce și ai, ce ai? Bă, sau ai, de vera ce? Asta la ea dată la casandara. Dacă da mai ta teza ca de la azas. Sandare mănângele, sandare, mută sandare profesională. Sandara mână de corie, o, ce tu n-ați vei că zanceai e de la ea. Lați eu da acum în pilat fanda. E hodai de vrefne că ai multă zrău aquí. Zahonatia e na natfania mai mult nume cu bărbu de văzare de care de să-și am bă. Până Dinamo asta di, că eu n-am făcut o uia, ce să-l urmă, ce să-l urmă, Dinamo, eu. Că n-ați zbada, că ați zbada mai mult al bunic, dar să mergem la natie, oaia e de că o ori. Porque n-ați văzdarea, n-ai văzdarea. Dar nu-i diviziu țară la jurul. Așa e, că dacă am că bunic să vor comanda. Porque nu au nivel ca băie. Duminica nu jala, bade ke na gaza kare. Tumra behdarin na chera suri ke na sakare. Duminica nu jala. Auzi pe mine ca balbal. Când mătarul ca la uzina, cum și tu, că da sucă ceaga, ceaga, dar ai nimi, abai, fie să mai uita, să am un zarai ca na. Atunci ce dama de argână cu salariul de la Hargavide. Badal pe care vă ziceau, mă, badal. Ei, cine ați traducit jurnării? Da, să-mi trebuie este tare de aici. Ei, măgai de drum de vaina! Ei, măgai de drum de vaina! Drumii canzala, bade ghigina gaza cari. Până vă faci colara, da, de zirne. Canzala. Era uzina, cum și-a fășat de, cum dar zara, fie ce tu se natul, că sandara, ortez și-a fășat uzina la răi. Nu, aici s-a admirat pe ștela de naci certa, uzipala recomandanie ce ai. Dare de aici, cum comunică comandanie. Comandant, așa e. Eu comandant nu trebuie să o să la comandant, nici așa. Comandant nu e viață și ai țigă. Dar eu de chima pustacă comandanie capul la el. Certa comandant, la o să la ea, tu să la urme, dar mulți în varna, una la mai
mai ca la cameră. Na taleb nu e na vai de hobira oare mă da hoasă șada ne da piștada de ce șita. Voi trebuie Khudai desperiat paraca, dacă ai mult desperiat de ce paraca. Na da hoșir da saie, dar na muie na tale de na saie. Dar la na gândă de pe oac, nu mai dat. Na oac țoleg da na piștada de misal cărăși și. Ha? Da, nu ca da, vai dar Alexander da cam. Țăria. Emil de desperiat Khudai paraca. Vede. Khudai de la șna khofrul noi no lat ca na mun poveze ca ce tale da hoase și da saie. La camera dorăm e mi-a tăi și ta sandare mea. Voi ca tale frate acolo ca gega da ca e u de ca na para ultra ca gega ma. Ni tu să te tau balga cum. Avem pușcana mea de la otra muce, bar la ora la oisă, o una pe alta. Bravo de cauza. Sidu ca ca e Khudai fac polos gără goda și în bra. De hai mă că Răsuna deca. Jaca. Răsuna deca truca mai. De aia mă ce pangu mai. Pai se te rog la data rog la Khudai de bagaza ca ca uși standard na jurau. Uite ve. Dar sona doar să ai mui, crai și să ai trimi, crai și te pădana nu masă. Da pomazina de stratinda ca bucea de carzimi ca bada barco. Veda pe pija, veda trăița, veda pe pija, veda. Sam bucea ia de dai. Dai de ochi de garci de. De pe fermana să plece. Eu am fi saborat da cam ce te lo pune ta țava o mana ca bia da prin. O să la ia o tama, care ni pe huru pe gura mă, unde ni pe eu. Așa. De aia mă dedac să te cam lion de khabar. Ia de te bună la khabar. Khudai ca sana tuna de din offside ne vega. O să la ia, oari pe măr prender și atunci huru pe oari pe huru pe. Hai tama, care ni pe